Ai probleme cu apa dură și te gândești să cumperi un dedulizator? Află că nu ești singurul cu problema asta, pentru că în multe zone din România avem apă foarte dură care distruge electrocasnicele. Sunt afectate centrala termică, boilerul electric, mașina de spălat și rămân pete urâte pe ghiuvetă și pe bateriile de la baie. Tu ai avut problemele acestea? Singurul echipament care te scapă de apa dură este dedurizatorul sau stația de dedurizare. Vă salut, dragi prieteni! Eu sunt Cosmin de la Blog de Instalații și astăzi, împreună cu specialiștii de la Keman, te învăț cum să alegi un dedurizator ca să scapi de apa dură. Privește mai departe și o să-ți arătăm cum se face. Înainte să începem, apasă pe subscribe la acest canal și atunci când o să public videouri noi, vei fi notificat. Iar acum am o întrebare pentru tine. Crezi că este bun un dedurizator pentru apă? Dacă crezi că da, scrie acum la comentarii da. Iar dacă crezi că nu, scrie nu. Dedurizatorul prezentat în acest video este marca Keman, un produs made in România. Hai să începem prin a vorbi despre apa dură. Ce este apa dură? Apa dură este apa care are conținut ridicat de ion de calciu și magneziu. Duritatea apei poate fi măsurată și se exprimă în mai multe modalități, cel mai des în grade germane, dar și în grade franceze sau alte unități similare. Folosirea apei calcaroase sau dure degradează electrocasnicele și poate afecta în timp și rinichii. Stația de dedurizare, care folosește rășini schimbătoare de ioni, este singura soluție împotriva apei dure, care dă rezultate pe termen lung. De ce să montezi un dedurizator? Datorită apei dure, apar mai multe probleme neplăcute. Având conținut ridicat de calciu și magneziu, apa dură poate să producă aceste lucruri. Reduce diametrul interior al țevilor sau chiar se pot înfunda cu depuneri. Se strică mașina de spălat, boilerul electric, centrala termică. Vei consuma mai mult curent și mai mult gaz datorită depunerilor de calcar. O să consumi mai mult detergent și apa dură nu o să spele foarte bine. Cum aflu dacă am apă dură? Primul pas ca să identifici dacă ai apă dură este să faci un test al apei și vei afla dacă e nevoie de dedurizare. Dacă știi că locuiești într-o zonă recunoscută pentru duritatea apei, probabil că ești afectat. Oricum ai nevoie de analiză de laborator a apei. În buletinul de analiză vei avea duritatea exprimată în grade germane și le poți interpreta astfel. Între 0 și 5 grade germane, apa nu necesită dedurizare, decât în cazurile în care se folosește o osmoză inversă după dedurizator. Între 5 și 15 grade germane, apa este medie ca duritate. Iar peste 15 grade germane, ai apă dură, care trebuie tratată. Ce duritate are apa? Când cumperi un dedurizator, trebuie să introduci la programarea lui duritatea apei. Așa că buletinul de analiză al apei este necesar. Poți folosi și un tester de duritate care are un preț avantajos și poate fi folosit la mai multe testări. Sau poți trimite o probă de apă celor de la Keman și ei îți vor face analiza. O să ai nevoie de el și după ce cumperi dedurizatorul pentru a monitoriza calitatea apei. Uite cum găsești testerul de apă. De pe telefonul tău, intră pe site-ul Keman. Apeși pe bulina roșie, meniul de sus, și pe săgeata de la toate categoriile. După care derulezi în jos până la testere de apă. Alegi un tester de apă, cel de 15 ml sau de 30 ml și îl adaugi în coș. Tot aici, pe keman.ro, găsim și dedurizatoare, despre care vorbim puțin mai târziu. Cum aleg un dedurizator? Dacă ai făcut pasul dinainte, o să știi sigur că ai nevoie de o soluție pentru apa dură. Soluția este să alegi un dedurizator sau o stație de dedurizare. Mai trebuie să determini consumul de apă al familiei tale. Ai în vedere apa consumată la duș, toaletă, mașina de spălat și cea pentru uz casnic. Conform unui studiu, un român consumă în medie 100-120 de litri de apă pe zi. Dar tu poți calcula volumul lunar după indexul apometrului sau poți să faci o estimare. Așadar, când alegem dedurizatorul, ținem cont de duritatea apei și consumul de apă sau de numărul de utilizatori dacă nu avem consumul de apă. De exemplu, pentru o familie de 2-3 persoane cu apă cu duritate de 15 grade germane, vom folosi un dedurizator care are între 15-20 de litri de rășină. El se va regenera o dată pe săptămână, maxim de 2 ori, în funcție de cât apă consumi în locația ta. Ca să-l alegem, urmăm acești pași. Intrăm din nou pe site-ul keman.ro, apăsăm
avem prima poză, care este categoria dedurizatoare de apă. Al doilea produs este dedurizatorul Keman TKS de 20 de litri cu 20 de litri de rășină. Acesta pentru o perioadă limitată are o promoție și primești cu el un tester de duritate și un filtru de sedimente și transportul gratuit. Îl adăugăm în coș, apăsăm pe iconița cu coșul de sus și apoi pe finalizare ca să introducem datele de comandă și adresa de livrare. Cum funcționează dedurizatorul? Dedurizatorul are o coloană cu rășină schimbătoare de ioni. Pe această coloană este montat un cap de comandă sau o valvă. Mai are și un rezervor de sare, pastile, din care se face soluția sărată pentru a regenera rășinile. Rășina are o capacitate de absorție și periodic este necesară regenerarea ei. După modelul de vană, dedurizatoarele pot să fie volumetrice sau de timp. Cele volumetrice comandă regenerarea după ce s-a consumat un volum de apă, iar cele de timp sunt programate să se regenereze la un număr de zile. Cum să ai grijă de dedurizator? Împreună cu specialiștii de la Keman.ro, ți-am pregătit acum câteva sfaturi care să te ajute să ai grijă de dedurizator. Montează un filtru de sedimente de 10-20 microni înainte de dedurizator, care să rețină particulele solide de apă. Adaugă sare în rezervor. Verifică periodic rezervorul dedurizatorului și asigură-te că e sare în el. Folosește doar sare tablete de la magazinele de bricolaj. Nu folosi alt tip de sare sau sare măcinată sau sfărâmată. Folosește un tester pentru duritate ca să monitorizezi periodic dedurizatorul. Cel mai bine pentru alegerea dedurizatorului este să apelezi la profesioniști. Ei te ajută să decizi ce sistem este bun pentru casa ta, oferind consultanță gratuită. O firmă specializată în tratarea apei este cea care operează site-ul Keman.ro. Au experiență în tratarea apei pentru că sunt pe piață din 2008. Intră acum și alege dedurizatorul potrivit pentru tine pe Keman.ro. Mulțumesc că m-ai urmărit!